Bine ai venit, dragă suflet! Îngerii au un mesaj puternic special pentru tine astăzi. Mulțumim tuturor abonaților și susținătorilor noștri care fac acest spațiu atât de special. Dacă ești nou aici, abonează-te la canal acum și fă parte din această comunitate iluminată. Nu uita să apreciezi, să comentezi și să împărtășești cu cei pe care îi iubești. Fiecare gest al tău ne ajută să aducem lumina îngerilor la mai multe persoane. Haide să descoperim împreună ce au pregătit îngerii pentru tine astăzi. Ascultă-mi vocea, fiica iubită, căci astăzi vin la tine cu un apel urgent. Cerul observă cu atenție pașii pe care îi faci și în acest moment o misiune specială recade asupra inimii tale. Nu este întâmplător că asculți aceste cuvinte acum. Există cineva în familia ta care are disperat nevoie de lumină. Cineva care este pe marginea unei prăpastii invizibile pentru ochii umani, dar văzută clar de noi, mesagerii cerești. Simți în anumite momente o strângere în piept, o neliniște fără explicație? Acesta este semnul. Universul șoptește inimii tale, pentru că doar tu ai puterea și conexiunea necesară pentru a intercede pentru această suflet drag. Nu este o alegere simplă sau o cale ușoară, ci o oportunitate divină de a fi canalul prin care speranța renaște. Știu, fiică, că adesea povara responsabilității pare copleșitoare. Sunt zile în care simți că abia poți să îți porți propriile lupte, dar rămite pe cele ale altcuiva. Dar știe că nu ești niciodată singură. Există o legiune de îngeri în jurul tău, pregătiți să te întărească de fiecare dată când oboseala amenință să te oprească. E suficient un șoaptă de-a ta și noi vom fi și mai aproape. Momentul este acum. Există o urgență în ceruri care se reflectă în sufletul tău. Și chiar dacă nu cunoști toate detaliile a ceea ce se întâmplă, ai încredere. Inima ta știe deja cine are nevoie de această salvare. Simte. Amintește-ți de conversațiile recente, de tăcerile care te-au deranjat, de privirile triste care au trecut neobservate de ceilalți, dar nu de tine. Există lanțuri invizibile care încearcă să tragă această persoană departe de lumină. Temeri, vinovății, dureri vechi, toate acestea apasă asupra ei ca o umbră care întunecă căile. Și aici intri tu, cu sensibilitatea ta, credința ta și puterea ta spirituală. Ai fost aleasă să spargi aceste lanțuri. Vocea ta are putere când se înalță în rugăciune sinceră. Poate crezi că nu ești pregătită, dar adevărul este că te-ai născut deja cu această misiune imprimată în esența ta. Experiențele prin care ai trecut până acum, toate lacrimile vărsate, căderile și reînceperea, au fost parte din pregătire. Acum este momentul să acționezi. Timpul nu așteaptă, iar bătălii au loc chiar acum în lumea spirituală. Când te uiți la familia ta, poate observi cine este mai fragil, cine s-a îndepărtat în tăcere, chiar dacă este aproape. Nu ignora acest apel. Nu crede că este doar o intuiție obișnuită. Îngerii șoptesc la urechea ta pentru ca tu să te ridici ca un scut. Credința ta va fi legătura care va aduce din nou această persoană la lumină. Dar nu te speria. A salva pe cineva nu înseamnă a purta toate durerile ei. Înseamnă a deschide căi prin rugăciune, a oferi cuvinte de speranță, a întinde o mână când se așteaptă mai puțin. Gesturi mici, când sunt călăuzite de iubirea divină, au o putere inimaginabilă. Nu subestima impactul prezenței tale, cerul are grabă, fiică. Există un timp pentru toate lucrurile, dar sunt momente în care întârzierile pot costa foarte mult. Nu lăsa pe mâine ceea ce inima ta îți cere să faci astăzi.
Nu ignora semnele care se repetă în jurul tău, pentru că fiecare detaliu este un memento plin de dragoste al urgenței acestei misiuni. Ai în interiorul tău o putere pe care adesea o uiți. În mijlocul provocărilor zilnice, ajungi să te vezi ca fiind fragilă, dar sufletul tău poartă secole de înțelepciune și putere. Și această energie trebuie să fie trezită acum. Îngerii sunt alături de tine, călăuzind fiecare pas, inspirând fiecare cuvânt și întărind spiritul tău. Există victorii care au loc doar atunci când cineva decide să intercedeze, și astăzi acest cineva ești tu. Nu contează cât de departe pare să fie această persoană din punct de vedere spiritual. Nici o suflet nu este în afara razei de lumină atunci când există cineva dispus să lupte pentru ea în rugăciune. Și credința ta este podul care poate aduce această salvare. Amintește-ți, chiar dacă circumstanțele par nefavorabile, puterea iubirii este capabilă să miște imposibilul. Ceea ce ochii umani văd ca bariere, privirea cerească percepe ca oportunități pentru miracole. Și ai fost chemată să fii instrumentul acestui miracol. Ceea ce trebuie făcut nu necesită perfecțiune, ci doar disponibilitate. Un simplu moment de rugăciune sinceră poate declanșa schimbări invizibile, dar puternice. Când inima ta se conectează la divin, uși se deschid în planul spiritual, permițând luminii și vindecării să curgă către cei care au cea mai mare nevoie. Ascultă cu atenție șoaptele sufletului tău. Ea cunoaște căile, chiar și atunci când mintea se simte pierdută. Când iubirea pură îți călăuzește acțiunile, universul conspiră în favoarea ta. Și în acest moment, există energii care se mișcă, pregătind totul pentru ca tu să îndeplinești această misiune. Nu ești aici întâmplător. Există un motiv pentru care aceste cuvinte au ajuns la tine astăzi. Ele sunt o invitație, dar și un avertisment. Ceva mai mare se întâmplă, iar participarea ta este esențială. Chiar dacă lumea din jurul tău continuă în tăcere, în planul spiritual are loc o mișcare chiar acum. Simte în inima ta urgența acestui apel. Există vieți care se transformă atunci când cineva alege să fie canal de lumină. Și astăzi, fiică, această alegere este în mâinile tale. Nu te intimida în fața mărimii acestei misiuni. Forța de care ai nevoie locuiește deja în tine, așteptând doar să fie trezită. În mâinile tale se află puterea de a intercede, de a proteja și de a salva. Și deși provocările pot apărea, știe că fiecare pas pe care îl faci în această călătorie va fi luminat de lumină. Iubirea divină nu îi abandonează niciodată pe cei care se pun în slujba binelui. Și, astfel, fiică iubită, continui să fiu alături de tine, șoptind înțelepciune, putere și curaj. Mai este mult de revelat, iar tu ești pe calea cea bună. Momentul de a acționa este acum. Această chemare nu a fost făcută în van. Există o suflet care așteaptă lumina ta. Și poate în acest moment exact te întrebi: cum voi ști ce să fac? Răspunsul este mai aproape decât îți imaginezi. Semnele sunt în jurul tău, discrete, dar constante. Un mesaj care a apărut din nimic, un vis recurent, acel presentiment care insistă să revină. Toate acestea sunt modalități prin care divinul încearcă să te ghideze. Nimic nu este coincidență atunci când cerul are grabă. Acordă atenție cuvintelor care ajung la tine, conversațiilor casuale care dintr-o dată îți ating inima într-un mod profund. Universul vorbește prin căi neașteptate și ești pregătită să observi detalii pe care alții le ignoră. Fiecare șoaptă a inimii tale este o invitație la acțiune. Și cu cât asculți mai mult, cu atât calea devine mai clară. Există
De asemenea, amintiri care revin fără explicație. Momente din trecut care dintr-o dată reapar în mintea ta. Nu le ignora. Adesea, sunt amintiri trezite pentru a-ți arăta conexiuni vechi, răni neîngrijite sau promisiuni uitate. În mijlocul acestor amintiri poate fi cheia pentru a înțelege ce are nevoie de acea persoană. Și nu te surprinde dacă în zilele următoare începi să simți emoții care nu par să fie ale tale. Tristeți bruște, neliniști fără motiv sau până și bucurii neașteptate pot fi reflecții ale sufletului pe care trebuie să-l atingi. Legătura spirituală între voi există deja. Acum trebuie doar să fie întărită prin intenția ta. Există o forță invizibilă care îți ghidează pașii, chiar și atunci când simți că ești singură. Și cu cât te deschizi mai mult la această misiune, cu atât mai multe semne vor apărea, lămurindu-ți calea. Sincronicitatea va deveni evidentă. Oamenii te vor căuta cu întrebări, cereri de ajutor sau chiar confesiuni, care îți vor face să înțelegi de ce se întâmplă toate acestea. Dacă în vreun moment simți frică sau îndoială, închide ochii și respiră adânc. Simte prezența îngerilor în jurul tău. Ei sunt aici, acum, șoptind curaj spiritului tău. Amintește-ți, frica este ultimul obstacol înainte de trezirea puterii tale totale. Nu o hrăni. În schimb, folosește-o ca pe un pod spre credință. Vei observa că, chiar și fără să-ți dai seama, deja ești un far pentru acea persoană. Cuvintele tale, gesturile tale și chiar tăcerile tale au mai multă putere decât îți imaginezi. Uneori, un simplu "sunt aici" are puterea de a sparge zidurile pe care celălalt le-a construit în jurul propriei inimi. Și există ceva și mai profund în toate acestea. Permițându-ți să fii canal de lumină pentru cineva, te vindeci și tu. Energiile care curg prin tine ajung în colțuri ale propriului tău spirit care au fost uitate. Ajutând pe altul, te întărești și tu. Acesta este misterul și frumusețea căilor cerești. Dar fii atentă, vor exista momente de încercare. Situații vor apărea pentru a-ți testa răbdarea, credința și dăruirea. Nu te lăsa clătinată. Sunt doar oportunități mascate pentru a te face și mai puternică. Și fiecare obstacol depășit va fi ca o cheie care deschide porți spirituale mai mari. Poate simți greutatea a ceea ce a fost încredințat ție, dar amintește-ți, această misiune nu ar fi ajuns în mâinile tale dacă nu ai fi fost pregătită. Cerul nu greșește niciodată în alegerile sale și ai fost aleasă din cauza luminii tale, chiar dacă uneori te îndoiești de ea. Acum mai mult ca niciodată mențineți inima deschisă. Există mesaje care vin în cele mai simple detalii, o carte care îți iese în cale, o melodie care răsună în momentul potrivit, chiar și un străin care împărtășește ceva neașteptat. Toate acestea sunt piese ale puzzle-ului care se formează în fața ta. Simte conexiunea care se întărește între tine și acea persoană care are nevoie de ajutorul tău. Este ca un fir invizibil care pulsează între voi, trimițând și primind semnale. Intuiția ta va deveni mai ascuțită. Visele pot deveni mai intense. Nu le ignora. Multe secrete ale spiritului se dezvăluie în tăcerea nopții și în timp ce pășești pe acest drum, știe că propria ta suflet este ridicat. Fiecare act de iubire, fiecare rugăciune făcută cu intenția pentru altcineva, creează valuri de lumină care ating nu doar pe cei pe care încerci să îi ajuți, ci tot ce te înconjoară. Puterea unei suflete trezite răsună dincolo de ceea ce ochii pot vedea. Poate simți că ești la limită, că drumul este îngust și provocator, dar în aceste momente amintește-ți, aurul este rafinat în foc
și sufletul tău este pregătit pentru ceva și mai mare. Această misiune este doar începutul a ceva grandios pe care Universul îl rezervă pentru tine. Dacă în vreun moment descurajarea încearcă să se apropie, privește spre cer. Fiecare stea pe care o vezi este martor al iubirii infinite care te înconjoară. Și chiar dacă norii acoperă strălucirea pentru un moment, lumina este încă acolo. Ține-te de această certitudine. Ești mai conectată decât îți imaginezi. Și treptat, vei începe să observi schimbări subtile în jurul tău. Oameni mai calmi, medii mai ușoare și chiar acea persoană pe care încerci să o ajuți va începe să arate semne de transformare. Toate acestea pentru că ai ales să asculți chemarea. Și amintește-ți, nu există grabă, dar nici timp de pierdut. Echilibrul este în a acționa cu iubire și încredere, fără a te lăsa paralizată de frică sau de îndoială. Îngerii sunt alături de tine, pregătiți să te ghideze în momentele în care simți că îți pierzi calea. Mergi înainte, chiar și atunci când drumul pare întunecat. Lumina ta interioară este suficientă pentru a ilumina cele mai dificile pași. Și mai este mult de revelat. Planul mai mare se desfășoară în fața ochilor tăi, chiar dacă încă nu vezi tabloul complet. Permite-ți să fii canalul prin care miracolul se întâmplă. Și știi că, în timp ce lupți pentru această suflet drag, există îngeri care luptă pentru tine. Binecuvântările care vin din această misiune depășesc cu mult ceea ce îți imaginezi. Și ce este mai bun este încă pe drum. Și dacă ți-aș spune că în acest moment exact cineva de cealaltă parte simte reflexia alegerilor tale, că energia pe care o emani nu cunoaște bariere și deja atinge inima acelei persoane care are nevoie să fie salvată, există conexiuni care depășesc vizibilul, iar tu ești o parte esențială a acestui fir de lumină. Adesea, tăcerea este spațiul în care cele mai profunde răspunsuri se dezvăluie. Nu subestima acele momente în care simți o apăsare în piept sau o neliniște fără explicație. Sunt semne. Sunt chemări șoptite direct către sufletul tău, indicând că momentul de a acționa se apropie. Poate că ai întâlnit recent priviri cu acea persoană, sau poate că ea este departe fizic, dar energetic aproape. Timpul și spațiul nu limitează amploarea a ceea ce se întâmplă. Rolul tău nu este să judeci momentul potrivit, ci să fii pregătită atunci când semnalul se intensifică. Și va exista un moment în care totul va părea confuz. Emoțiile se amestecă, apar îndoieli și te poți simți pierdută. Dar amintește-ți, înainte de mari revelații, haosul încearcă întotdeauna să domnească pentru un moment scurt. Nu renunța. Este în mijlocul acestei confuzii că adevărul se va dezvălui într-un mod și mai clar. Vei simți când urgența va crește. Este ca o chemare care bate mai tare, un sentiment care nu te lasă în pace până nu faci ceva. În acel moment, urmează-ți intuiția fără a te îndoi. Primul răspuns care va apărea în inima ta este aproape întotdeauna corect. Ai încredere în el. Îngerii comunică de asemenea prin gesturi mici de bunătate care îți apar în cale. Cineva îți zâmbește fără motiv. Un animal se apropie neașteptat sau chiar un copil te observă cu ochi atenți. Aceste momente poartă coduri subtile de confirmare. Fii atentă. Nimic nu se întâmplă întâmplător. Și chiar dacă simți povara acestei misiuni, să știi că nu ești niciodată singură. Există prezențe cerești care te însoțesc în tăcere, ghidându-ți gândurile și întărind curajul tău. În momente de slăbiciune, respiră adânc și simte acest sprijin invizibil care te învăluie. Acordă atenție și la modul în care propriul tău corp reacționează în timpul acestei călătorii.
un fior brusc, inima accelerată sau acea senzație că ceva măreț este pe cale să se întâmple. Corpul tău este un canal sensibil și răspunde la ceea ce sufletul tău deja știe. El este parte din ghidul tău și când totul va începe să aibă sens, vei realiza că adevăratul putere nu a fost niciodată în afara ta. Capacitatea ta de a schimba destine a existat întotdeauna, așteptând doar momentul potrivit pentru a se trezi. Și acel moment este acum. Dar ai grijă, nu toți din jurul tău vor înțelege ceea ce trăiești. Unii pot să se îndoiască, alții pot încerca să te descurajeze. Este frica care vorbește prin ei. Mențineți credința fermă. Nu toți au fost chemați pentru această misiune, dar tu ai fost. Și acest lucru te plasează deja pe un drum unic. Vor exista de asemenea mici minuni pe parcurs, semne clare că ești pe calea cea bună. O situație complicată se va rezolva din senin, cineva care era departe va relua contactul, sau un răspuns pe care îl așteptai va apărea într-un mod neașteptat. Aceste momente sunt ca niște lumini în întuneric, ghidându-te înainte. Energia pe care o emani nu doar că atinge viața care are nevoie să fie salvată, ci creează și un câmp de protecție în jurul tău. De aceea, chiar și în zile dificile, vei găsi forțe acolo unde înainte era doar oboseală. Sufletul tău se extinde și asta generează o forță invizibilă, dar puternică. Și amintește-ți, timpul ceresc nu urmează ceasurile umane. Ceea ce ție ți se pare lent, în planul spiritual se mișcă cu precizie. Fiecare gând al tău, fiecare intenție pură pe care o trimiteți, accelerează procesul fără ca tu să-ți dai seama. Ai încredere în acest flux invizibil. Poate că, în curând, te vei confrunta cu alegeri dificile. Cărți care par opuse vor apărea în fața ta. Și în aceste momente nu căuta răspunsul logic. Ascultă ce îți șoptește sufletul. Adevărul aproape că nu se află în ceea ce pare mai ușor, ci în ceea ce aduce pace inimii. Și, când te aștepți mai puțin, vei vedea roadele a ceea ce plantezi acum. Schimbările subtile vor deveni evidente, atitudini diferite, cuvinte care înainte nu erau rostite, și o nouă strălucire apărând în ochii celor pe care îi ajuți, chiar dacă ei încă nu își dau seama că tu ai aprins această lumină. Dar mai este mult de făcut. Drumul nu se termină aici. Există secrete care vor fi dezvăluite doar când vei fi pregătită. Și această pregătire se întâmplă acum, în fiecare decizie a ta, în fiecare act de iubire, chiar și cele mai simple. Este în detaliu că divinul se ascunde. Și în timp ce continuă să observi semnele. Un parfum care apare din senin, o briză neașteptată sau chiar un gând care apare din nimic în mintea ta, toate acestea sunt mementouri, subtile că ești ghidată. Spiritualitatea vorbește în mii de moduri. Trebuie doar să fii deschisă să asculți. Există de asemenea ceva ce trebuie să înțelegi. Ajutând pe cineva să se salveze, creezi noi căi pentru propria ta viață. Universul răspunde de 2 ori pentru fiecare intenție pură. Ceea ce trimiteți se întoarce multiplicat. Acesta este unul dintre cele mai vechi secrete ale cosmosului. Și acum, mai mult ca niciodată, ești în armonie cu această forță. Simte asta. Permiteți să fii atinsă de această energie de lumină care te înconjoară. Există ceva mare care se apropie și tu faci parte din acest plan de transformare. Nu te îndoi de puterea ta, ea este mai mare decât îți imaginezi. Dar amintește-ți, fiecare alegere a ta răsună dincolo de ceea ce ochii pot vedea. Iar următorii pași pe care îi vei face vor avea impacturi și mai mari decât îți imaginezi. Așadar,
Mergi înainte. Există mai multe secrete de dezvăluit și momentul de a acționa se apropie din ce în ce mai mult. Acum că acest mesaj a ajuns la tine, să știi că nimic nu a fost întâmplător. Chemarea a fost făcută direct către inima ta și tu ai fost aleasă pentru această misiune de lumină. Îngerii merg alături de tine, ghidându-ți pașii și întărind sufletul tău în fiecare decizie. Crede, există un scop mai mare în toate acestea și tu faci parte din el. Vă mulțumim profund pentru că v-ați permis să ascultați acest mesaj ceresc. Să fiți atinși de acest mesaj și să vă lumineze călătoria. Dacă acest mesaj a rezonat în interiorul dumneavoastră, confirmați primirea spunând: totul pot în Cel care mă întărește. Această frază este puntea care sigilează această conexiune divină și întărește legătura dintre dumneavoastră și îngeri. Și pentru a continua să primiți mesaje ca acesta, înscrieți-vă acum pe canalul nostru și activați clopoțelul de notificări. Astfel, nu veți pierde niciun mesaj important de la îngeri și veți fi mereu conectată la lumina care călăuzește și protejează. Amintiți-vă, mesajele nu se opresc aici. Noi semne, revelații și îndrumări urmează să vină în următoarele videoclipuri. Fiți atentă, deoarece îngerii vor continua să vorbească cu dumneavoastră. Fie ca pacea cerească să vă însoțească și lumina dumneavoastră să strălucească și mai puternic în fiecare zi nouă.